Și vedem strigătul disperat al fermierilor, se dublează prețul cărnii. Ei bine, oamenii se gândesc serios dacă să-și mai continue activitatea. Probleme sunt foarte multe, energia electrică s-a scumpit, hrana pentru animale a ajuns să coste foarte mult și nici forma de muncă nu mai este ca altă dată. Colega mea, Cristina Anton, se află alături de Amalia Belantoni la ferma acestea, vine cu mai multe informații de acolo. Te ascultăm, Cristina. Bun găsit, ne aflăm în Belciugatele, la ferma Amaliei Belantoni și nu lumea că spunea că se apucă serios de treabă. Bună, Amalia, multe animale și mai ai și acolo în partea cealaltă. Da, bună ziua, păi nu glumesc pentru că sunt țăran cu acte, da? Adică efectiv tot ceea ce facem, suntem producători, putem să spunem că și soțul meu care este sicilian, a venit și el un țăran român, facem tot ceea ce trebuie ca să supraviețuim, că despre asta este vorba, dacă COVID-ul ne-a îndepărtat de la zona aceasta de Horeca și de la alte multe, multe business-uri care din nefericire au trebuit să moară. Acum ne-am reorientat către partea de glie, de animale. De... Cât de greu e? Și aici sunt costuri, cheltuieli. Este, nu greu, este extraordinar de greu. Imaginați-vă că aceste animăluțe mănâncă non-stop. Ele nu interesează dacă este nu știu ce guvernator sau nu știu ce criză, nici dacă există boala maimuței sau nu știu ce, covrig, alte chestiuni din acestea care sunt la modă. Efectiv, animalul are voie să mănânce, totul s-a scumpit. Foarte multe dintre echipamentele noastre, evident, funcționează cu benzină, cu diesel, deci tot ceea ce înseamnă grâu și este, domne, este o bătaie de joc ceea ce se întâmplă în România în momentul de față, pentru că guvernanții noștri nu au grijă de țăranul român, nu se gândesc că dacă nu mai există țăranul român, nu se gândesc că dacă nu mai există animale, voi o să pieriți, o să muriți de foame. Eu de bine de rău mănânc acolo un cal, un măgar, mănânc ceva de la ei, o lăptică, mănânc o plantă, dar voi ăștia care sunteți în Parlament, care aveți costume din astea și cu gărzi de corp și cu mașini luxoase, voi ce mâncați? Mâncați tabla de pe mașină? Ce mâncați? Beți rezervorul? Este foarte bine. Tot ceea ce înseamnă baza societății este agricultura. Sunt țăranii, sunt animalele, cele care ne dau de mâncare. Unde este porcul ăla de pe vremuri, ca să puteți să mâncați? Unde sunt indemnizațiile? Este o rușine să primești 20 de lei pentru o capră. Este o rușine să primești 100 de lei ca să crești un astfel de măgar când el are nevoie de nu știu câtă mâncare, de nu știu câtă atenție. Nu mai spun de oameni. Oameni nu sunt. Am ajuns eu ca și manager, ca și business, femeie de afaceri, să vin să rânesc la animale, să vin să le dau eu de mâncare, să vin să am eu grijă de ele. Și uitați-vă despre ce vorbim, despre suflet, despre persoane care, despre ființe care efectiv își dau totul pentru tine, dar noi dacă nu avem o subvenție, dacă nu avem un ajutor din partea statului, dacă nu avem o delegare, cum putem noi să o supraviețuim? Asta vreau eu, să se facă ceva mai mult decât domnul ministru, care așa, dumnealui, este singur într-o dita mai piață de tot felul de înșelătorii ce se întâmplă acolo în guvernul României. De ce nu se ajută poporul român? România nu înseamnă doar palatul Parlamentului, nu înseamnă doar guvernanții care au salarii. Mulțumim România mult, suntem Amalia. Noi, țăranii. Și mult succes la treabă, pentru că ai de lucru. Mulțumim!